Copiii care provin din familii fără posibilități materiale vor primi pe viitor un stimulent educațional. Actul normativ care prevede acest lucru a fost publicat recent în Monitorul Oficial. Potrivit prevederilor sale, fiecare preșcolar va primi lunar un tichet social în valoare de 50 de lei. El poate fi folosit de părinți pentru a le cumpăra celor mici hrană, îmbrăcăminte sau rechizite. Scopul este să prindem toți copiii, să cuprindem toți copiii în învățământul preșcolar. De acest stimulent beneficiază copiii ce provin din familii cu venituri mai mici de 284 de lei lunar pe membru de familie. Una dintre condițiile esențiale este ca preșcolarul să meargă la grădiniță. Copiii eligibili pentru acest program sunt identificați de asistenții sociali din primării pe baza unui dosar social. Deocamdată, din parcurgerea actului normativ, rezultă că le vom distribui noi. Dacă se va crea un parteneriat între instituțiile dintre noi și instituțiile de învățământ, vom vedea ulterior. Dar, deocamdată, noi le gestionăm pentru că la noi sunt centralizate și vor fi și dosare de acordare, la noi se face acordare. Data este de 30 aprilie, deci este timp suficient. Tichetele oferite drept stimulent pentru educație vor fi distribuite de direcțiile de asistență socială din cadrul autorităților locale.